Am ales să gătesc o fasole de post care să fie ușoară de făcut pentru toată lumea. Rămâi până la finalul clipului și cu siguranță vei învăța această rețetă delicioasă, ieftină și consistentă. Nu uita că la sfârșit găsești și lista cu valorile nutriționale pentru acest preparat. Ingredientele de care ai nevoie sunt următoarele: fasole pestriță uscată, fasole roșie din conservă, ceapă, morcovi, ardei gras roșu, păstârnac, țelină, suc de roșii, frunze de dafin, boiat de ardei dulce, cimbru uscat, dar poți folosi și proaspăt, și mărar pe care îl poți înlocui cu pătrunjel. Lasă fasolea pestriță să stea minim 12 ore la hidratat într-un bol cu apă călduță pentru că își va dubla volumul și va fierbe mai ușor. Încep prin a pune fasolea într-un vas încăpător, torni apă călduță peste ea și o lași să fiarbă la foc mediu până dă în clocot, iar din acel moment o mai lași 3 minute. Strecoară fasolea după acele 3 minute și repetă toată tehnica de încă 2 ori. A venit momentul să lași fasolea să fiarbă complet, dar înainte de asta, pune lângă ea și păstârnacul, țelina, un morcov, o ceapă, frunzele de dafin, puțină sare și lasă-o la fiert aproximativ o oră. Scoate legumele din oală după ce a fiert fasolea și strecoară-o păstrând apa rămasă pentru că vei folosi o parte din ea. Toacă ceapa cât poți de mărunt și pune-o la călit în același vas folosind 3-4 linguri de ulei. După ce călești puțin ceapa, adaugă ardeiul tocat în cubulețe ceva mai mari, morcovul dat pe răzătoare și călește-le pe toate timp de 3 minute. Acum o să folosești condimentele. Pune cele 2 lingurițe de boiat dulce, cimbrul uscat, sare și piper după gust, dar încearcă să nu exagerezi cu sarea în cazul în care ai un suc de roșii sărat. Amestecă bine și completează cu o ceașcă din apa în care a fiert fasolea, lăsând totul pe foc încă 3 minute. Bun, mai puțin și termin. Pune ambele tipuri de fasole în vas și amestecă cu grijă, în așa fel încât să nu spargi multe boabe, dar suficient de bine încât să ajungă aromele peste tot. După ce amesteci fasolea, pune o cană din apa în care a fiert și sucul de roșii, lăsând-o pe foc mic încă 10 minute. La final, toacă și pune peste fasole o jumătate din legătura de mărar, stinge focul, amestecă și păstrează restul de mărar pentru aspectul servirii. Fasolea de post este gata. Eu mă grăbesc să o mănânc pentru că miroase incredibil de bine, așa că dacă ți-a plăcut și ție rețeta, îmi poți mulțumi abonându-te gratuit la canal. Iar în cazul în care simți nevoia de mai multe sfaturi, nu ezita să le ceri în comentarii. Îți doresc un post cât mai ușor.